Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou vlog, eu sunt Alex și astăzi va trebui să demontăm mașina. Da, ați auzit bine, trebuie să demontăm mașina, deoarece va intra la vopsit. Așa că trebuie să ne apucăm să demontăm părțile exterioare, bara, farurile și ce se poate scoate, pentru că din seara va trebui să ducem mașina. Așa că haideți să nu mai lungim și să-i dăm drumul la treabă. Am demontat și bara și farurile și carenajele, așa că acum trebuie să trecem la partea din spate, să demontăm stopurile și bara. Și cu portbagajul, am scos stopurile, numărul, lămpile de la LED-uri pentru număr. Acum urmează să scoatem bara.
mașinuța în noul setup. Așa că noi acum suntem pe autostradă. N-am mai apucat să filmez nimic de acasă, pentru că am fost și puțin pe grabă. Trebuie să ne adunăm aici cu băieții la 4:30 și este ceasul 4. Așa că i-am dat direct drumul la cameră de pe autostradă. Ne vom vedea de la parcare, unde ne vom întâlni și cu restul persoanelor. Și de acolo vom pleca într-un convoi. Și rămâneți până la finalul videoclipului să vedeți cum va fi la eveniment. Bună! Bună! Mulțumesc frumos! Salut! Nu știu ce am după mine, cred că sunt încă 4 sau 5 mașini. Perfect, bine. 194. Eu vreau să te întreb la ce probleme este scris. De acasă, pentru că ieri am scos mașina de la vopsit și astăzi am ajuns cu ea la primul eveniment. Așa că acum vă explic ceea ce am modificat la mașină și rămâneți să vedeți ce am făcut. Deci, primul rând, vopseaua. La bază avem un alb simplu, peste care am aplicat 3 straturi de lac cu perlă albastră pentru a-i da un luciu și un sclipit. În partea frontală am integrat prelungirea de bară, am integrat-o cu un silicon foarte subțire ca să nu se vadă, pentru că dacă foloseam kit riscam să crape și să trebuiască să revopsesc. Am adăugat o altă prelungire făcută de mine acasă, care eu zic că se pupă foarte bine cu mașina. Pe partea laterală avem la fel pragurile integrate în mașină, un silicon la fel, totul s-a folosit, peste tot s-a folosit numai silicon, special pentru caroserie ca să nu se crape. În partea din spate a fost el integrat în portbagaj, un silicon ca să nu se vadă punchile cele urâte, prelungirea de bară și ea la fel, iar totul a fost revopsit